Constipația este o problemă neplăcută. Cronică sau ocazională, avem soluții naturale, ceaiurile. Sunt laxative excelente, dar este bine să ceri părerea unui medic sau a unui nutriționist. Ceaiul de Sena conține substanțe care stimulează contracțiile intestinale și ajută la eliminarea rapidă a scaunului. Este puternic și trebuie consumat ocazional. Ceaiul de păpădie are proprietăți detoxifiante și diuretice. Este ideal pentru cei care doresc să scape de constipație rapid. Poate fi consumat regulat. Ceaiul de ghimbir are capacitatea de a îmbunătăți digestia, de a reduce inflamațiile, ușor laxativ și este potrivit în constipația cronică. Ghimbirul crește motilitatea intestinală și previne acumularea de gaze. Ceaiul verde conține antioxidanți și stimulează metabolismul. Consumat regulat, normalizează digestia și îmbunătățește tranzitul, reduce inflamația și este un remediu blând. Ceaiul de mușețel are efecte calmante și antiinflamatorii, recomandat pentru o digestie ușoară, o relaxare a mușchilor intestinali și o stimulare a tranzitului. Ceaiul de mentă are proprietăți antispasmodice și ajută la relaxarea mușchilor din tractul digestiv, ameliorează balonarea și reduce gazele. Este recomandat în constipație, disconfort și crampe. Consumat regulat ajută la prevenirea constipației. Ceaiul din rădăcină de lemn dulce, remediu tradițional cu efecte antiinflamatorii, ajută la hidratarea și înmuierea scaunului. Protejează mucoasa intestinală și este recomandat în probleme digestive persistente. Ceaiul de fenicul reduce gazele și stimulează digestia. Este ideal pentru constipație și balonare. Are efect relaxant asupra intestinului. Consumat regulat previne constipația. Ceaiul negru. Cafeina stimulează sistemul digestiv. Ajută la accelerarea tranzitului și este potrivit în constipația ocazională. Ceaiul de soc. Un leac din bătrâni. Are efecte laxative ușoare. Recomandat celor care doresc să scape de constipație rapid, dar blând. Stimulează digestia, are efect diuretic, elimină toxinele. Pentru mai multe sfaturi despre sănătate, dă-ne un like și urmărește-ne. Pentru o a doua opinie medicală, intră pe opiniemedicală.ro.